Bună ziua, suntem în direct la Daman Tango, vorbim despre lucruri importante pentru sănătatea, pentru frumusețea, pentru bunăstarea noastră interioară și exterioară, pentru că invitata noastră a revenit la noi și îi mulțumesc foarte mult, Oanei Stângă, Marketing Manager Herbalife. Tu ai cele mai bune sfaturi pentru noi și ne schimbăm viața așa, un pic, în așa fel încât să trăim mai frumos și mai sănătos. Sună foarte bine. În primul rând, bună ziua telespectatorilor, bună ziua Alice, mă bucur să revin. Dacă mi-amintesc bine, am promis că revin și tu ai promis că te apuci de sport și de mâncat shake-uri. Eu am promis că mă apuc de mâncat shake-uri și m-am ținut de cuvânt și am spus că nu promit că mă apuc de sport, dar m-am apucat de sport. Deci am făcut mai mult decât am promis. Am spus și ieri, deci nu spun acum doar de ochii telespectatorilor. M-ați urmărit poate ieri în întâlnirea cu Roxana Iliescu. Am vorbit despre asta, că am DVD-ul profesoarei Luminița Nicolescu, este o profesoară extraordinară, un DVD care se numește Beauty Over 40. Acolo mă încadrez foarte bine și lucrez urmărind acel DVD la mine acasă și mă simt foarte, foarte bine. Probabil că pasul următor e să merg la sală, dar deocamdată mă simt foarte bine, așa mă reacomodez cu mișcarea, cu mine, sunt în largul meu, lucrând așa singură. Sună excelent și văd și un zâmbet larg pe fața ta și dacă asta e varianta cu care te simți cel mai bine să faci acasă, e perfect. Nu trebuie neapărat să mergi la sală. Cel mai important e să-ți găsești timpul să faci ceva în fiecare zi pentru tine. Nu există reguli, trebuie să merg la sală de atâtea ori, să fac asta. Cel mai important este să faci lucruri cu care te simți confortabil și să vezi rezultate și să te simți bine cu tine însuți. Așa că dacă formula cu DVD-ul acasă e perfectă pentru tine, continuă așa. Eu mă simt foarte bine, iarăși, probabil că e o problemă a multora, mă simt foarte bine pentru că e un set de mișcări de gimnastică adresate exact femeilor over 40, deci de peste 40 de ani. În echipa de 4 doamne care lucrează pe acel DVD sunt doamne de vârste diferite. Luminița Nicolescu are mult mai mult de atât, dar are o condiție fizică extraordinară, iar eu mă simt foarte bine în categoria mea de vârstă. Într-adevăr, uneori te tem că dacă te duci la sală, nu o să-ți găsești locul între oamenii foarte tineri care au 18 ani, 22 de ani. Ai probabil, am și eu această strângere de inimă, pe când așa lucrând cu doamnele astea mă simt chiar perfect și mișcările mi se par foarte potrivite pentru mine. Dar tu mergi la sală, spune-mi tu de la fața locului, care e experiența acolo? Eu merg la sală, eu n-am problema asta că există public, există oameni la sală mai tineri ca mine, eu am 44 de ani, dar îmi place să povestesc că am vârsta metabolică 30 de ani.